Salutare și bine v-am regăsit! O nouă zi în Madurai. Am ajuns la un restaurant care, spre surprinderea mea, servește și preparate cu vită. Da, ați auzit bine, preparate cu vită în, practic, n-aș zice chiar centrul Indiei, dar este destul de centrală locația, central-sudică, aș zice. Și aseară am fost să mănânc și în alt restaurant, dar hai să zic că acela era de înțeles pentru că era un restaurant cu tentă ușor arabească. Aveau foarte multe preparate cu vita. Și am zis ca astăzi să și încerc să văd cum este biryani cu vită. De arătat arată foarte bine. Ia uitați. Arată foarte bine. Este foarte bun. Vreau să văd ce mai am aici. Păi, o apă, ei servesc apă caldă și asta este o apă ușor rozalie, nu știu de ce. Nu pare să aibă gust de nimic special. Apă. Dar aici apa se servește caldă. Și când zic caldă, mă refer nu la temperatura camerei, ci chiar caldă. Așa. Cer scuze, îmi verificam un pic lavaliera să văd dacă are noise cancelling-ul on. Pentru că vreau să vă arăt un pic și cum arată restaurantul. E așa un restaurant gen cantină. Uitați. Așa ceva. Și vedeți că sunt foarte mulți localnici aici. Iarăși, din ce mi-am dat seama, este o zonă turistică, dar mai puțin pentru turiști străini. Am văzut și turiști străini, chiar la cazarea unde sunt eu. Mai este un cuplu în vârstă și o doamnă, tot așa, să zic la pensie, toți trei din Franța veniți. În schimb, pe stradă nu am văzut foarte mulți turiști, străini mă refer. Probabil sunt turiștii lor. Bun, ce să zic? Poftă bună să am și ne vedem după aceea. O să revin și o să vă spun și cât a costat masa într-un astfel de loc și cum a fost la gust. Vita mâncată în India. Sincer, nu am fost impresionată. Vita era destul de tare, dar nu asta a fost cea mai mare problemă. A fost totul atât de iute încât putea să fie și cu râme că era același lucru. Da, în fine, a costat 190 de rupii, deci mai puțin de $2. Pentru prețul ăsta nu mă pot plânge, măcar am mâncat. Diseară voi merge unde am fost și aseară și vă voi arăta și acea locație. Am luat o pauză de țigară aici pe bordură, așa cum deja m-am obișnuit, da? Deci, cam așa. Așa, și
am aruncat un ochi pe Google, pe Get Your Guide, să vedem ce pot vedea și ce pot face pe aici. Din păcate, în afară de vizită la Muzeul de Ceai și drumeții pe munte, se pare că alte opțiuni nu prea sunt. Poate la Muzeul de Ceai voi merge mâine, de curiozitate mai mult, pentru că vreau să fac o comparație cu ce am văzut în Sri Lanka. Dar nu știu dacă o voi filma de acolo, mă mai gândesc. În schimb, dacă ieri am fost la Rose Garden, azi vreau să merg la grădina botanică de aici. Pentru că, v-am spus, altceva cam nu prea, din păcate. Ne vedem de pe drum sau chiar de acolo dacă nu mai văd nimic interesant până ajung. Am ajuns la grădina botanică și haideți să vă arăt ceva drăguț chiar la intrare. Ia uitați-l cât de fain e. Da, haideți să vedem. Pentru că am comparație și cu ce am văzut ieri și cu ce am văzut în Sri Lanka, în Kandy. Cred că ăsta este cel mai mișto lucru pe care poți să-l faci când călătorești așa, comparațiile între diferitele țări. Momentan arată bine, este curat. Pare îngrijită. Acestea sunt plante care au nevoie de un pic mai multă umbră. Vai, dar nu știu pe unde să o iau. Hai să o luăm pe aici? Ah, aici drumul se oprește imediat. Uitați, flori din astea am și la cazare. Sunt superbe. Ia uitați-le cât de frumos arată. Și astea mici îmi plac foarte mult. Așa delicate. Fish spa. Deci aici poți să stai. Hai, uitați. Îți bagi picioarele și te curăță peștii. Și scaune cu masaj. Dați acolo. Da, ce treabă au dinozaurii cu grădina botanică nu înțeleg, dar asta e. Uite, de aici poți să și cumperi flori și suveniruri, evident. Uitați aici și un elefant. Iarăși această varză ornamentală. Și îmi place atât de mult cum arată.
Oamenii muncesc. Oh, uite și un elefant mare. Mai văzut aici ceva drăguț? Stai așa, un fel de anfiteatru. Bine, chestia asta cu girafa, elefantul, cred că sunt mai mult pentru copii făcute. Astea mă gândesc că noaptea sunt luminate pentru că au beculețe. Da, asta pare o amenajare pentru copii. Și astea vă dați seama ce bine arată seara aprinse. Aici plante în ghivece. Și uitați-le pe acestea cât de drăguțe sunt. Parcă sunt niște lampioane. Mai văd și eu un turist. Da, văd că ăstora le plac dinozaurii. Cum am zis, nu prea văd legătura dintre grădina botanică și dinozauri. Da? O fi vreuna. Am înțeles că seara aici este și un spectacol cu lumini laser. Da, din păcate eu nu o să mă duc la așa ceva. Trandafiri, toate culorile. Aici ceva alunecări de teren. Acolo partea aia verde, plantație de ceai. Măi, este frumos amenajată, nu pot să zic, dar nu știu, parcă îi lipsește ceva. Îi lipsește acel ceva. Nu știu exact cum să vă explic. Cred că de asta îți dai seama doar când vii aici. Nu este suficient să vezi niște imagini. Dar vreau să vă arăt ceva. Ia uitați aici. Maci. Mie macii îmi aduc aminte de copilărie foarte mult. Ia uitați ce frumoși sunt și mari. Hehe.
Și o floarea soarelui. Am arătat și vai de ea. Da, floarea soarelui. Da, macii mi-aduc aminte de când eram mică și mergeam pe câmp să culeg maci. Au așa ceva special pentru mine. Da, asta pare lăsată un pic în paragină, din păcate. Să vedem și pe aici unde ajungem. Partea frumoasă la grădina asta este faptul că este în trepte. Ia uitați cum se vede de aici. Asta o poate face foarte atractivă. În rest, cum am spus, nu pot să spun că mă atrage în mod deosebit. E liniște. După cum vedeți, adie vântul. Multe flori, foarte multe înflorite. Ia uitați. Ia uitați. Intrarea a fost 100 de rupii, adică în jur de $1, și am mai plătit încă 150 de rupii să pot filma în interior. Ca preț este super ok, e minuscul. Deci să plătești $2,50, na, nu se compară. Hai să vedem, sunt aleile astea șerpuite așa în coborâre. Și am văzut și un viewpoint. Uitați, astea ce frumoase sunt. Într-adevăr, florile sunt superbe. Wow! Deci asta în două culori e demențială. O floare perfectă. Găsiți-mi voi imperfecțiunea la floarea asta. Ia uitați-le cât sunt de frumoase. Astea sunt dalii, nu? Ia uitați. Asta este perfecțiune. Și nu cred că mă poate contrazice nimeni. Ia uitați un cactus. Ăsta e la căruia îi spune limba sacrei, nu? Parcă așa. Eu așa țin minte că îi zice. Haideți să vedem și viewpoint-ul.
Și uitați și pe roșu cu portocaliu din acestea micuțe. Am mai văzut pe mov cu galben, dar astea pe roșu cu portocaliu sunt superbe. Ia, să vedem viewpoint-ul. Acolo este râul, jos. În rest, nu pot să zic că sunt prea impresionată. Eu mai jos nu cred că mă duc, că de aici de sus nu mi se pare nimic interesant pe acolo. Vai, ce interesante sunt astea! Astea deja au trecut florile și astea sunt semințele. Am înțeles. Da, partea aia cu dinozaurul văd că este închisă. Astea nu știu ce sunt, probabil au și ele flori la un moment dat. Am găsit și florile. Nimic impresionant. Sunt și locuri așa cu băncuțe unde poți să stai. Acolo este o pasarelă interesantă. Ia, vreau și eu pe ea. Iar urc să-mi bag picioarele. Ce este așa o mică seră. Se face curat. Am văzut eu ceva interesant rău la pasarela aia. Și dacă e așa cum am văzut eu de aici, numai pentru aia și merită să vin până aici. Dacă pot ajunge pe ea, evident. Că momentan nu știu pe unde. Da? Nu pe aici. Problema cu orientarea.
Așa. Hai să vedem. Sau? Încă nu se poate urca acolo. Că văd că se și lucrează pe ea. Ok, cum ajung acolo sus? Acolo sus vreau să ajung. Dacă se poate. Dacă nu se poate, asta e. Dar eu tot sper să se poată. Ba, nu se poate. E pe acolo pe unde era închis, era blocat, pentru că se lucrează încă la ea. Da. Nu se poate ajunge, dar pasarela aia avea podea de sticlă. Eu aia vreau să văd. Asta e. N-am noroc și, sincer, gata cu plimbarea pe aici. Da, drăguț, dar nimic așa să zic wow. Da, ne vedem diseară sau, dacă nu diseară, atunci în următorul vlog, dar cel mai probabil diseară. Bye!